Bună ziua, dragi Capricorni, și bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii octombrie. Eu sunt Meme și împreună astăzi vom parcurge previziunile atât pentru cei care au soarele în Capricorn, cât și pentru cei care au luna și ascendentul în Capricorn. Să vedem despre ce este vorba luna aceasta pentru voi. Păi pe întreg parcursul lunii octombrie veți simți o ușoară senzație de detașare față de lumea exterioară și veți simți o mai mare nevoie de a sta singuri sau de a fi în natură, în aer liber. Vă veți conecta poate mai mult la partea aceasta naturală a lucrurilor, iar dacă aveți animale de companie, cu siguranță le veți prefera compania. Știu că se repetă cuvântul și sună nostim, dar este adevărat. Momentele petrecute cu micuții voștri prieteni vor fi de natură terapeutică, să știți, pentru voi, mai ales în această perioadă. Veți avea tendința să preferați clar singurătatea. Pe plan sentimental veți fi gânditori. Este o lună în care vă gândiți la fel și fel de lucruri în ceea ce ține de relația voastră, inclusiv dacă aceasta are viitor și cum ar fi acela pe termen lung. Cei care sunteți singuri vă simțiți așa cumva mai mult atrași de oamenii care au un statut social, o condiție bună, să spunem un rost în viață, și asta din cauză că vă doriți stabilitate pentru voi și v-ați săturat să fiți voi cumva cei care înseamnă baza în relație. Pe plan profesional, sunt mari șanse să avansați, să beneficiați de oportunități importante în această sferă, mai ales la locul de muncă. Dacă vă doriți să vă schimbați serviciul, atunci puteți să găsiți o oportunitate nouă care să vă ofere un statut social și mai bun decât cel pe care îl aveți acum. Promovare în ambele direcții, fie la serviciul actual, fie un nou job dacă vă doriți. Pe partea de sănătate ar trebui să fiți un pic atenți la sistemul endocrin sau pe partea hormonală, că s-ar putea să apară aici ceva dificultăți, și dacă aveți oportunitatea să vă faceți niște analize, urmăriți și acest aspect. Cel mai indicat ar fi să vă faceți curățenie în minte și să vă eliberați de orice fel de energie negativă sau de conflicte în care poate sunteți prinși în prezent. Eclipsa de soare din data de 25 octombrie la voi va pune foarte mult amprenta pe planurile voastre de viitor. Este nevoie să fiți clari, conciși în legătură cu această privință, să fiți foarte, foarte flexibili și să aveți o abordare sănătoasă. Dacă ajungeți la concluzia că lucrurile prezente și curente nu vă mai servesc, atunci poate este mai bine să porniți pe un nou drum. Puteți începe ceva complet nou în orice direcție importantă a vieții voastre, care vă va scoate din zona de conflict, din zona de conflict și din zona de confort, dar va fi benefic pentru voi. Ca energie generală, eu zic că este de bine pentru voi, dragilor. O lună de introspecție nu înseamnă o lună de singurătate neapărat. Poate este nevoie, poate este cazul. Octombrie este o energie care aliniază cumva mintea cu sufletul. Să vedem cartea Oracol ce ne spune, care este tema voastră. Iată că au ieșit animalele, vedeți? Căutați în această perioadă compasiunea și poate de la animalele de companie o învățați, sau poate din natură voi vă recăpătați armonia și înțelegeți fluxul natural al lucrurilor. Poate aveți nevoie de această simplitate în viața voastră pentru a putea aprecia lucrurile. Cine știe, dar este o lună în care clar
tot ce ține de natural vă avantajează și vă face foarte mult bine. Este o lună a compasiunii pentru voi. Acordați-vă în primul rând vouă și apoi celorlalți. Haideți să vedem în toate sferele ce înseamnă compasiunea aceasta pentru voi luna aceasta. Iubire și relație, bani și carieră și sănătate. În iubire și în relație aveți cavalerul de monede și cavalerul de cupe. După cum spuneam, priviți către viitor în ambele variante. Una dintre cărți spune relația mea actuală, ceva în ceea ce sunt implicat deja, iar una dintre cărți spune viitorul meu, către ce se îndreaptă. S-ar putea ca unii dintre voi să vreți mai mult. Poate ați ajuns la un nivel de saturație în relația în care vă aflați. Poate nu mai sunteți atrași de dinamica relației actuale și vă doriți ceva diferit. Poate unii dintre voi deja ați cunoscut pe cineva, dar sunteți prinși și într-o relație în momentul de față. Sau poate pur și simplu vă doriți ceva care are legătură mai mult cu sufletul, pentru că în relația curentă văd aici o implicație, o componentă de natură financiară. Ambele situații vorbesc despre oferte noi. Cavalerul de monede vorbește despre o ofertă nouă, stabilă, iar cavalerul de cupe vorbește despre declarații de iubire, despre cineva care vă va remarca și alături de care puteți să ajungeți pe o frecvență, pe frecvența iubirii cu o foarte mare ușurință. Haideți să le clarificăm. Opt de bâte, comunicare. Odată ce Mercur va ieși din retrogradare, în data de 2 octombrie, veți avea parte de mai multă comunicare, fie că vorbim despre relația actuală, în care veți putea să clarificați foarte multe lucruri care au avut parte de mici neînțelegeri, amânări și confuzii recent, fie că veți începe, începând cu această dată, o comunicare cu cineva nou în viața voastră. Veți face aceste lucruri dintr-o perspectivă destul de înțeleaptă. Vulturul acesta din imagine, fiind element de aer, caută să înțeleagă viitorul și se orientează foarte mult către viitor. Vreți să vă puneți bazele unui viitor mai solid decât cel în care sunteți implicați în prezent, decât statusul vostru actual, să-i spunem. Regina de bâte. Veți fi cumva intuitivi așa și atrăgători pe întreg parcursul lunii, dar în egală măsură vedeți aici că regina de bâte are așa o alură de șamaniță, de natural, de a sta în armonie, de a sta în simțire și în frecvența aceasta a compasiunii. S-ar putea să fiți foarte atrași de cineva diferit față de persoana cu care sunteți acum sau să vă revitalizați, revigorați, regenerați relația cu persoana cu care sunteți deja într-o conexiune, care dintr-o dată va deveni mai șarmantă, mai atrăgătoare, mai carismatică. Însă aici vă cam văd cu ochii către o altă încercare. Dar evident, nimic nu este exclus.
7 de monede vorbește despre voi culegând roadele trecutului, despre făcând o analiză la sânge, aș putea spune, a relației în care sunteți implicat până la cel mai mic aspect. Veți ajunge cumva la o concluzie că poate ați avut suficient de multă răbdare și este momentul să mergeți mai departe, că oricât de multă apă ați turna voi aici în acest ghiveci, planta aceasta doar atât crește și s-ar putea ca voi să vreți mai mult, pentru că în spate este acolo o pădure, voi să vreți pădurea, nu doar ghiveciul acesta. Mai mult decât atât, simțiți că relația din care faceți parte poate nu este una neapărat stabilă, este tot ce vă poate oferi și mai departe de atât nu poate merge. Tocmai de aceea, iată și un cățeluș aici, vă regăsiți în această companie a animalelor, aveți cumva o supărare pe oameni, așa. Este o lună în care voi cam depuneți armele și lăsați lucrurile în voia sorții, să știți. Voi de obicei sunteți cei care au volanul și butonul să conducă. Și spânzuratul. Da, simțiți că relația din care faceți parte a ajuns poate la final sau nu mai are ce să vă ofere, pentru unii dintre voi, evident. Pentru alții dintre voi simțiți că este nevoie să ieșiți din singurătate, poate, dacă nu ați avut o relație până acum, sau cel puțin nu una concretă și solidă, și că este momentul să vă lansați acolo în lume, pentru că puteți avea parte de cineva compatibil cu sufletul vostru. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fiți ușor necăjiți, pentru că relația din care faceți parte acum poate nu are o dinamică fizică foarte bună, poate pasiunea, chimia dintre voi, mai ales interacțiunea de natură sexuală, este ca și inexistentă. Cine știe? Să vedem pe partea de finanțe și serviciu. Iată, asul de monede, puteți să primiți, așa cum am spus, la jobul actual, dacă nu doriți să-l schimbați, recunoaștere pentru meritele și eforturile voastre depuse în trecut. Personajul acesta se uită către trecut și inclusiv o promovare, să deveniți așa un fel de lider în activitatea pe care voi o aveți aici. Sunteți aliniați la ceea ce aveți de făcut, iar pentru alții dintre voi să găsiți un nou serviciu care să vină și cu mai multă responsabilitate și, de ce nu, și cu funcție de conducere. Unii dintre voi doriți să începeți poate o afacere, ceva pe cont propriu, care este de natură creativă, 100% creativă și care să vă încălzească și să vă împlinească atât la nivel financiar cât și personal. Pentru unii dintre voi mai există șansa ca la nivel profesional, așa ca la serviciu poate, sau în ceea ce ține de serviciul vostru, să întâlniți această persoană, da? Care vă atrage, pe care voi ați pus ochii și să vă încânte foarte tare ideea unui nou început cu această persoană. Pajul de bâte. Da, este vorba de o chimie aici, este vorba despre o chimie dacă vorbim despre persoana aceasta și despre relație, pentru că și la serviciu avem de-a face cu parteneri, partenere, iar dacă ținem discuția strâns legată de partea financiară, veți primi niște vești, fie de la un angajator cu care poate voi ați mai cochetat, fie de la cineva din sfera artistică, ceva legat de sfera artistică, poate aici, și nu numai, parte de creație, dar veți primi o veste, veți primi mesaje despre un proiect nou, să înceapă ceva nou în această direcție. Asul de bâte. Da.
Dragilor, pentru voi profesional și financiar este o lună în care veți obține și bănuți și câștiguri destul de frumușele, sunteți orientați către partea aceasta de statut și mai mult decât atât să știți că această oportunitate pe care o văd aici și de care cel mai probabil veți avea parte dacă o lăsați să vină către voi cu încredere, vă va ajuta la nivel de statut social, vă va aduce poate și recunoaștere la nivel public. Toate aceste lucruri sunt posibile. Și 3 de bâte. Lucrurile acestea sunt pe calea voastră și urmează să se întâmple. Pentru unii dintre voi văd ceva legături cu scrisul, cu jurnalismul. Unii dintre voi pot să publice o carte. Acum eu nu știu în ce domenii activați voi, dar au legătură cu creație. Unii dintre voi poate aveți treabă cu sfera aceasta de handmade. Orice este posibil aici, deci nu se limitează la niciun fel de ramură a serviciului. Da? Spun și eu ce mă duce capul intuiția să spun. Iar pe partea de sănătate avem asul de cupe și regina de cupe. Este vorba despre compasiune, despre empatie aici, o lună exact despre ce vorbește și cartea aceasta oracol. Fie este o lună în care găsiți terapeutic acest moment de singurătate, este o lună în care sunteți meditativi, este o lună în care să vă curățați energia negativă din viață, să închideți lucruri care nu vă mai servesc. Este o lună în care, iată, aici vorbim despre hormoni, despre partea noastră emoțională, despre sistemul endocrin, căci emoționalul are legătură cu sistemul endocrin. Este o lună în care vă puteți deschide inima, puteți avea revelații majore despre cum vă puteți regenera, vindeca. Este o lună în care lichidele din corpul vostru, să știți că pot fi afectate, nu neapărat afectate, puteți avea provocări, poate ceva rețineri de apă, să fiți un pic atenți la sare. Dar una peste alta este o lună prin care, prin iubire, vă regenerați și vă vindecați. Unii dintre voi aici, la nivel de stomac, 6 de cupe, reluați poate ceva investigații din trecut sau reluați poate sau vă faceți ceva investigații care au legătură cu linia voastră genetică, poate ceva ce ați moștenit ereditar de la părinții voștri. Și cavalerul de bâte. Veți face ceva drumuri în această direcție sau pur și simplu veți face ceva drumuri, așa cum am spus, în natură, iar aceste drumuri vor fi de natură terapeutică pentru voi. Unii dintre voi vor găsi o eliberare din aceasta de tensiune în activitate fizică, să știți. 9 de bâte vorbește despre niște răni ale spiritului, despre niște răni emoționale, că avem aici regina de cupe, dar și despre niște răni fizice, potențial probabil la genunchi. Este o lună în care este bine să fiți cu ochii și pe partea de sănătate și sănătatea ar trebui să fie o parte importantă, să aibă un loc în prioritățile voastre în octombrie, să știți. Voi lua pe partea de relație o carte oracol și una pentru energia generală ca sfat. Pe partea de relație spune că trecutul vostru sprijină viitorul vostru. După cum vă spuneam, sunteți gânditori pentru partea de viitor. Vă gândiți dacă relația voastră actuală este și una de viitor și cât o mai puteți duce așa. Vă veți exercita voința aici la nivel de relație și veți lua cu siguranță o decizie. Avem cifra 11, care este codul liberului arbitru, dar și care înseamnă 2, respectiv perioada în care Mercur iese din retrogradare. Deci abia după data de 2 octombrie puteți să luați niște decizii în ceea ce ține de relația voastră de iubire.
Mai iau o carte oracol ca sfat general. Creativitate, vorbeam mai devreme de creativitate. Vă place să veniți, să aveți în permanență idei noi, să fiți inovatori și să aveți fel și fel de realizări. Veți avea realizări în toate planurile voastre, dragilor, pe parcursul lunii octombrie, atât în relația de iubire, cât și pe plan financiar sau aici la nivel de proiecte unde vi se va ivi ocazia să străluciți, da, efectiv să străluciți, veți avea o idee din senin așa care va fi benefică și pe plan financiar, cât și pe parte de sănătate. Va fi important să folosiți energia și vitalitatea și forța voastră luna aceasta pentru a vă putea susține atât mental cât și emoțional. Voi lua câte un talisman pentru fiecare. Pe partea de relație avem aici soarele. Va atrage cineva din semn de foc sau cineva cu semn cu foarte multă energie de foc în harta astrologică. Posibil un leu, această damă de bâte este energie de leu. Pe plan financiar aveți aici frunza, roadele voastre sunt pline. Dacă până acum ați avut fel și fel de impedimente, acum ciclul este în punctul în care să vă ofere roadele, iar pe partea de sănătate aveți aici o potcoavă, ceva legat de picioare și oricum scăpați ca prin urechile acului de ceva, reușiți să vă regenerați mai ușor sau poate medicul la care mergeți voi are legătură cu picioarele, da? Ca semne astrologice, aici văd oricare dintre semnele de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, oricare dintre semnele de apă, Pești, Scorpion și Rac, Săgetătorul, Leul, Taurul și Peștii. Pe parte financiară, oricare dintre semnele de pământ și oricare dintre semnele de foc, Leul și Berbecul. Iar pe plan emoțional sau la sănătate avem Scorpionul, avem oricare dintre semnele de foc, predominant Săgetătorul și oricare dintre semnele de apă, Pești, Rac, Scorpion. Cam atât pentru voi, dragii mei Capricorni, să aveți o lună plină de iubire, să reușiți să realizați tot ceea ce vă doriți voi aici și să fiți bine, sănătoși și echilibrați. Până pe data viitoare vă salut și vă îmbrățișez. Pa, pa!